Am venit, maicuță, cu drag am venit, cu toții, la Hadem Bunecodrum, la locul sfințit. Am venit, măicuță, să te mai vedem, cu toții. Roagă-te, măicuță, pentru-al tău popor, care strigă cei în suferință, te rugăm așa. Dă-ne-a ta răbdare, crucea este grea, cu toții. Am venit, măicuță, să te mai vedem, să spunem necazul. Roagă te măicuță, pentru al tău popor, care mi-a spus și durerea care mi-a adus aici la Hadembu, la locul de sus. Am venit, măicuță, să te mai vedem, să spunem de cazul care mai avem. Roagă-te, măicuță, pe al tău popor, care strigă într-una după ajutor. În genunchi, măicuță, cu capul plecat, ne-a spus rugăciunea și am lacrimat. Am căciunier. Da! Îl știu, îl cunosc. E cam zgârcit el de fiecare. Nu, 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 nu. A dat șerep de vârstă. Rude. Maică prea curată, roagă-te mereu, pentru lumea toată, pentru neamul tău, cu toții. Am venit, măicuță, să te mai vedem, să spunem necazul care-l mai avem. Roagă-te, măicuță, pentru-al tău popor, care strigă într-una după ajutor. O, Doamne, Doamne, să ne spui de sfârșitul veacului, ca să știi mai dinainte ce semne ne vei trimite, ca să știi mai dinainte ce semne ne vei trimite,
ca să știm venirea ta, ce semne vei arăta. Semnele între mis pe toate, nu v-ați lăsa de păcate. Nu v-ați lăsa de păcate, de-a citi scripturile, ați cunoaște semnele, de-a citi ce este scris, noi la toate am ajuns. Te am ajuns, semne lună, semne stele, ape mari și vremuri grele, și bate puternic vântul, de cutremure pământul. Se cutremură pământul, valurile mărilor, azi răsună îngrozitor. Domnul vrea să se răzbune, că nu facem fapte bune. Că nu facem fapte bune, nu ne mai poate răbda, că lucrăm duminica, celelalte sărbători, ospeții, beții și hori. Trăia odată într-o căsuță o mamă cu băiatul ei, și se bucura beata mamă că era lângă fiul ei, și se bucura beata mamă că era lângă. Băiatul se făcuse mare, cu mare teamă de păcat, spunea la toți cu îndrăzneală că dacă crezi vei fi iertat. Au cât era de fericită mama lui când îl vedea, când fiecare zi băiatul citea mereu și se ruga. Citea mereu. Iar într-o bună zi cu soare, el spune-i mamei cu dispreț, m-am plictisit, eu plec în lume, sunt tânăr, vreau să mă distrez. Și a plecat o noapte întreagă, la mama lui nu se gândea,
că a lăsat-o plângând în sărmana, când a plecat de lângă ea. Și când se-ntoarse el acasă, mama lui îl părăsi, îi spuse lut mâna mamă, dar atunci nu-i mai vorbi. Îi spuse și se apropie de pat și o privește mai atent. Și iată că de dreptul mare observă că e un bilet. Și iată că de dreptul mare observă că e un bilet. Mai departe. Și când desface el biletul, citește ce e scris în el. O, scumpul meu, fiu, plec la Tatăl, doresc să ne... Recunosc acum păcatul, eu am fost un copil prea rău, că nici în ultima secundă nu am vegat. Din clipa asta, mamă scumpă, voi sluji Domnului Iisus și ne vom revedea în ceruri, așa cum în bilet ai scris. Moarte, moarte nemiloasă, tu pe toți îi scoți din casă, de-o fi tânăr sau bătrân, de-o fi slugă sau stăpân, mai amar ca ceasul morții nu. De-o fi slugă sau stăpân, mai amar ca ceasul morții. Când avea ei tot pământul, tu le pregătești mormântul, de ori trăie cât de bine, nimeni nu-i scăpa de tine. Mai amar ca ceasul morții lui, de ori trăie cât de bine, nimeni nu-i scăpa de tine. La unibii cu mașina, la alții plebii-n grădina, iar la unibii așa, de le oprești inima. Iar la un
fii așa de rău, oprești inima. Maia moartea și-a sumorții, dar te rog, moarte plângând, of-of-o, știu că vin cât de curând, te rog să nu vii mânioasă, să mă dai cu a ta coasă. Maia moartea, ceasul morții lui, te rog să mă dai cu a ta coasă. Maia moartea, ceasul morții lui, și să nu umpli al tău pahar, of, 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 cu vreme de camint amar, of, și cu joc neușor, să mă dezbați încetişor, mai amar ca ceasul morții noi, și cu joc neușor, ar vrea să merg la mănăstire, ar vrea să mă călugăresc, dar spune-mi tu, Maicuță Sfântă, de vrei, de vrei să mă primești, dar spune-mi tu, Maicuță Sfântă, la mănăstire sunt sarcini grele, tu nu le poți îndeplini. Eu îți voi da trei ani de zile, eu îți voi da de gândit. Eu îți voi da trei ani de zile, vreau să știu de sarcini grele, eu vreau să mă călugăresc, că în lumea asta n-am pe nimeni. Așa la ce să mai trăiesc, că în lumea asta n-am pe nimeni. Așa la ce să mai trăiesc. N-am nici mamă, n-am nici tată, n-am nici fras, n-am nici surori, primește-mă la mănăstire, primește-mă și apoi să mor, primește-mă la mănăstire, primește-mă și apoi să mor. Nu plânge mica mea copilă, căci Dumnezeu este cu noi și El ne va purta de grijă. El ne va scoate din nevoi și El ne va purta de grijă. El ne va scoate din nevoi. Primește-mă la mănăstire, primește-mă și apoi să mor. Primește-mă la